Eliza Lungu din Iași. Eliza Lungu a fost, mi se pare, până ajunge aici în platou, am impresia că a fost undeva la un festival sau la un recital pe la Brașov. Dar eu zic că o să ne spune ea, te rog să-i dai microfonul. Eliza, bine ai venit, ai revenit la Ora Veselie. Bună ziua, bine v-am regăsit. Vreau să spun că sunt foarte încântată să mă aflu din nou aici alături de dumneavoastră, unde se creează o atmosferă deosebită. Așa. Cum e cu Brașovul? Sau am auzit greșit? Sau ai fost la vreun festival, la vreun concurs? Am fost la muzică ușoară, la da? Concurs, da. Da, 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 da. Așa. Asta vă voi spune mai târziu. Și ce ne vei cânta? Astăzi voi cânta o melodie Mama, care am pregătit-o cu doamna Claudia Martinică, în colaborare cu ansamblul folcloric Doina Carpaților, dirijor Marinică Bătea. Da? Cântă pentru noi Eliza Lungu! Aștept din nou clipa să te văd în prag. Nu mai am răbdare să-ți văd chipul drag. Seara și bine v-am găsit. Alejandra, Alexandra Ulea, așa îi spun, Alejandra. Alexandra Ulea are o carieră deja la vârsta ei deosebită, prezentă atât pe posturile de radio cât și de televiziune, mai ales la televiziunea noastră, televiziunea favorit, televiziunea cântecelor noastre, vine cu întotdeauna cu un repertoriu deosebit. De această dată zic eu că repertoriul Alexandrei este legat chiar de zona
în care, din care provine, adică de la Comănești. Pentru că prima melodie se cheamă... Vino Badea la Părtiță. A, nu, nu, la asta mă refer, cealaltă. Trece Badea Codrul Des. Așa, trece Badea Codrul... Des. Trece Badea Codrul Des, ai spus? Des. Nu, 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 că s-au cam tăiat copaci acolo la voi. Nu mai e chiar așa de des, dar oricum, să știi că e mai bine că dacă e codrul mai rar, ajunge mai repede, da? Deci e bine. Alexandra Ulea cântă pentru dumneavoastră și te rog, dacă vrei să adresezi... Nu înainte de a cânta, vreau să amintesc și eu câteva persoane care, într-un fel sau altul, îmi fac viața mai frumoasă. Foarte frumos. Părintele întâi. Părintele Durilă, alături de familia sa, familia Moței, familia Diaconu și vreau să mulțumesc în special Marianei de la Bicaz, care mi-a dăruit un extraordinar costum popular. Foarte frumos! Aplauze și pentru Alexandra și pentru acest frumos costum popular. Mulțumesc. Dragi prieteni, rămâneți împreună. Nu vă atingeți de telecomandă că e jale. Pentru că pierdeți dacă nu ascultați pe Alexandra Ulea din Comănești, Bacău, România 2012. Bădișorul meu, când coboară pe cărare, bădișorul meu. Badea cu cămașă albă, bădișorul meu, îmi tot spune că sunt dragă, bădișorul meu. Badea cu haină de mielă, bădișorul meu, îmi zice să merg la el, bădișorul meu. Eu la Badea aș veni, bădișorul meu, distrugă la pădurii, bădișorul meu. Bădișorul meu, să-mi iasă părintimioara, bădișorul meu. Aș veni ziua și seara, bădișorul meu, să-mi iasă părintimioara, bădișorul meu. Mami, nu-i iubi, plac, măi, bădiță, măi.
noi la poartă mai bădițână, dar poarta nu-i descuiată mai bădițână. Mă gândesc să raionele mai bădițână, să schimbă bulinuiele mai bădițână. Dinuieli dicirești mai bădițână, ca să vii la noi mai des mai bădițână. Stimați prieteni, Eliza Lungu să vină lângă noi aici. Intră acum în scena televiziunii favorit, Eliza Lungu! Aplauze! Eliza, superbă ca întotdeauna. Am înțeles că de data aceasta n-ai venit doar cu bunica, ai venit și cu mămica. Din fericire, da, a venit și mama mea acasă. Mă bucur foarte mult că sunteți împreună cu noi. Eliza v-a povestit că a fost mai tot timpul invitată și când am filmat la ea și la Onești și așa mai departe. Eliza o știu de când era mică, face parte dintr-o nouă generație de artiști și aici aș nominaliza-o pe pe Diana Prepeliță din Iași, Elena Ionescu, cu care am lucrat de la trupa Mandinga, Cristina Cozaru, iată acum prezentatoare alături de mine la televiziunea Favorit și de ce nu, poate o să stăm noi de vorbă, poate o punem și pe Eliza să prezinte împreună cu noi la ora veseliei. Sărumâinile, vă mulțumim că ați fost lângă noi și un mesaj pentru colegii dumneavoastră din Italia și rudele din Italia. Iubesc foarte mult, spor la muncă și cât la mai mulți bani. Vă mulțumim, aplauze pentru mămica, eu rămân cu Eliza aici. Ți-am făcut o surpriză, nu? Da, vă mulțumesc foarte mult. Puțin emoționată, dar... Așa, păi normal, normal, pentru că noi suntem obișnuiți cu scena. Ne cânți acum o melodie mai lirică, nu știu despre ce e vorba, te rog să ne dai tu detalii. Da, vă voi încânta cu o piesă lentă, care îmi place mie foarte mult, muzica Cristiana Livej și text Viorela Filip și țin să spun că am câștigat premiul 2 la concursul internațional Volare cu această piesă. Volare, oh, oh, oh. Aplauze, cântă pentru noi Eliza. Te vedeam ades în visul meu, din priviri te căutam mereu, știam că ai să vii.
în ochii tăi. Ești blând și bun, pot doar să îți spun că eu te voi iubi mereu. Formația de dansuri a grădiniței școlii numărul 2 din Piatra Neamț, aici unde am găsit tinere talente atât muzicale cât și dansuri, văd că se fac de toate aici. Invităm pe doamna Luminița Căciuleanu alături de noi să ne spună câteva cuvinte despre această formație și să ne dea detalii despre dansul pe care ne l-ați pregătit. Ce pot să vă spun? Este un dans pornit dintr-o joacă. Ideea este chiar de la aceste mici dansatoare. Ele dansau în timp ce se jucau dimineața. Și de la ele mi-a venit ideea acestui dans tematic. Foarte frumos! Cu care am obținut locul întâi și placheta Festivalului Național la Cireșe. Acesta este un lucru cu care putem să ne mândrim. Aplauze, vă rog frumos! Da, sunt niște fete extraordinare, vesele și le place foarte mult să cânte și să danseze. Foarte frumos! Să vedem, să ascultăm și să ne încânte! Avem aici lângă noi, în această seară, o tânără speranță cu nume de poveste. Sunt Ziana, te invit aici lângă mine. O domnișoară foarte drăguță, în vârstă de doar 8 ani. Dar, deși pare așa micuță, vă invită la o bătută de joc, nu? Spune-mi, te rog, cu cine te pregătești? Cu doamna Maria Cifrea. Aplauze, vă rog, pentru îndrumătoarea ei și să o ascultăm.
doamnelor și domnilor, cum în orice oraș mergem, în toată țara asta, întâlnim doar tineri talentați și frumoși, așa cum am găsit aici, în Piatra Neamț, pe Carmen A. Catrinei, în vârstă de 10 ani, te invit aici lângă mine, care ne va interpreta Am un ba de ciobănaș și tare îmi place ca să joc. Spune-mi, te rog, cu cine te pregătești. Eu mă pregătesc cu doamna Șerban Georgiana, vă mulțumesc. Aplauze, vă rog, și să o ascultăm! Am un bare și o banaș, tot ziua-i pe imaș, îmi faci și săvnic cu mâna ca să-i e urma. Și am un bare și o banaș, și săvnic cu mâna ca să-i e urma. Dar mama s-o supărat, of mamă că hai, ieși în casă m-o luat, of mamă că hai. Și mi-a dat de treaba așa, of mamă că hai, ieși n-am timp de altceva, of mamă că hai. Păi și mi-a lăsat ca să dor, păi tătă când e pari-n pot. M-am dus, dar șobarașul mi-au drag, era supărat. Disupărat ce era, of șobanii hăi, nici oile nu-i pășteau, of șobanii hăi. Se-mi dreva oile toate, of șobanii hăi, și-are șobanașul oare, of șobanii hăi. Păi stătea tati pe tomată, păi nici un mal nu vrea să pască. Acolo când am ajuns, de deșele eu trecut, m-a luat, m-a strâns cu drag și m-a sărutat. Și acolo când am ajuns, de deșele eu trecut, m-a luat, m-a strâns cu drag și m-a sărutat. Și atunci oile au văzut, of șobanii hăi, e șobanașul și-o avut, of șobanii hăi. Oile frumos pășteau, of șobanii hăi, el cu drag m-a sărutat, of șobanii hăi. Păi dacă n-am ajuns acasă, că mă mâncai răburioasă, mă! Fată dragă, eu ți-am spus, să păi că ai rupi pus, hai mă bucă că am pus, când ni papi pus. Fată dragă, eu ți-am spus, să păi că ai rupi pus, hai mă bucă că am pus, când ni papi pus. Și of mamă că hai, și m-am dus la el când plași, of mamă că hai. Să dau apă la cărlani, of mamă că hai, și-n guriță la șobani, of mamă că hai. Păi că nu mai puteam să șed, păi fără ca să n-al mai văd, o leacă l-am sărutat, mă. Și-napoi m-am înturnat, opa, și numai așa. Tărai, tărai, tăi, tot are-mi place ca să joc, tărai, tăi, tă. Cât de ori m-am pornit, tărai, tărai, tăi, tă. Și nici nu am obosit, tărai, tăi, tă. Joc batuta prin trecute, tărai, tărai, tăi, tă. Cu flacă și fete multe, tărai, tăi, tă. Și m-am vrut în fiecare, tărai, tărai, tăi, tă. Că așa-i la ora mare, tărai, tăi, tă. Și m-am vrut cu fiecare, că așa-i la ora mare. Și el ne utărărai, tărărai, tăi, tă. Și-l mai priceput flacă, utărărai, tăi, tă. L-am chemat să intre-n joc, tărărai, tărărai, tăi, tă. Și-am oprit hurra pe loc, tărărai, tăi, tă. Dar mă distă supărat, tărărai, tărărai, tăi, tă. Că eu nu l-am așteptat, tărărai.
rai tai to. Surâzăm din parieti, tararai, tararai tai to. Și faci și din ochi la fieti, tararai tai to. O surâzăm din parieti, și faci și din ochi la fieti. Parabadiță, tararai, tararai, tai to. De sărută-i da muriță, tararai, tai to. Hai de vine lângă mine, tararai, tararai, tai to. Că așelea n-ați de tine, tararai, tai to. Bărița nu se tocmiește, tararai, tararai, tai to. Și la jochel se pornește, tararai, tai to. Și mă strânge din mijloc, tararai, tararai, tai to. Și mă învârtește cu foc, tararai, tai to. Și mă strânge din mijloc, și mă învârtește cu foc. Badiță, tararai, tararai, dai to. Treci de soară pe uliță, tararai, dai to. Când se iasă fata mare, tararai, tararai, dai to. Șoase-ți dau o salutare, tararai, dai to. Și când doamna s-o lasă, tararai, tararai, dai to. Să mă șcer de la mamă, tararai, dai to. Și o să fac și mintă mare, tararai, tararai, dai to. Și o să cânt de lăutări, tararai, dai to. Și când doamna s-o lasă, să mă șcer de la mamă, așa să facem nuntă mari, așa să cântim la autori, uite așa mai. Felicitări, felicitări. Uite așa, doamnelor și domnilor, cu așa tinere talente, nu ne mândrim noi? Păi da cum? În continuare, Miruna Avasiloaei, o tânără speranță a muzicii noastre, în vârstă de 11 ani, dar am niște nelămuriri. Ne vei cânta Mai cu vlagă bădișor? La vârsta ta? Cine, despre cine e vorba? Ia povestește-mi puțin despre ce e vorba în această melodie, că eu chiar vreau să știu. În această melodie este vorba despre bădișorul meu, care îi spun să joace mai cu vlagă. Da. Ia să auzim! Să joace mai cu vlagă! Dacă-n juri voi e bună, a juca și-o sapta mână, roată șapă pe stămână, ram-tam dir-dir-da. Dacă-n juri voi e bună, a juca și-o sapta mână, roată șapă pe stămână, ram-tam dir-dir-da. Mai cu vlagă bădișor, cum nu poți să-și la mohor? Ca ursul pe moșul roi, așa trobai bădihăi, bate-te-ai pașul calcăi, ca și las măcăi. Ca ursul pe moșul roi, așa trobai bădihăi, bate-te-ai pașul calcăi, ca și las măcăi. Ochișorii tăi ca iarba la jăptă-ndemna cu graba, dar dacă nu știi dijaba, ram-tam dir-dir-da. Ochișorii tăi ca iarba la jăptă-ndemna cu graba, dar dacă nu știi dijaba, ram-tam dir-dir-da. Trag mijocul să vârtesc, ușine mă potrijesc. Poate a juca ușor, dar ai și mai mărișor, dragă ghițișor. Și cu tine, bădișor, poate a juca ușor, dar ai și mai mărișor, dragă ghițișor. Dar mi-o da mama povață, că jocul amu să-nvață, e micât o fărmustață, ram-tam dir-dir-da. Dar mi-o da mama povață, că jocul amu să-nvață, e micât o fărmustață, ram-tam dir-dir-da. Nu știi mai juca noi badii, dar tare frumos nișadii. Ai bă noroc la oi și să-l bată vânt și ploi, măi bădiță măi. Cine râd din joc din noi, să n-ai bă noroc la oi și să-l bată vânt și ploi, măi bădiță măi. Eu cu ghiță-n văd de ameli, el cu ciuvotii de cheli, eu cu ochi-n șușureli, ram-tam dir-dir-da. Eu cu ghiță-n văd de ameli, el cu ciuvotii de cheli, eu cu ochi-n șușureli, ram-tam dir-dir-da. Și-l la joc rostul am prindit, așa ca să-ți-l imintit.
Bravo, felicitări! În continuare, Mara a Petrei, în vârstă de 11 ani, din Piatra Neamț, corect? Cu cine te pregătești? Cu Șerban Georgiana. Aplauze, vă rog frumos, pentru doamna profesoară. Și vreau să te mai întreb ceva. Vreau să-mi spui care este culoarea ta preferată. Verde. Păi cum? Că vii și ne cânti frunzulița albă strele și îți place verdele? Schimbăm piesa sau nu? Nu? Schimbăm. Nu. Schimbăm numele piesei. Da. Să ascultăm. Mara Petrei. Mândri-s plaiurile mele, dam diri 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 dira. În alintul cântului măi, dam diri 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 dira. În frământul vântului măi, dam diri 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 dira. Atmosferă extraordinară aici la Piatra Neamț, doamnelor și domnilor, și invităm pe Boțu Andreea, o tânără speranță în vârstă de 10 ani, ia să vedem, cu un costum popular minunat. Spune-mi, te rog, de unde l-ai? Poate mi-au și eu vreo unul. Mama mi l-a făcut, special pentru această emisiune. Foarte frumos, mulțumim, mama! Zi acum, zi-mi doar mie așa de unde l-a cumpărat, dar să rămân între noi. Îl are de la mama ei. Ăsta da secret, da, da. Și ne vei cânta o melodie? Ciobănaș din Iaslăvăț. Și spune-mi tu mie, cu ce se ocupă acest ciobănaș? Ce știi tu despre obiceiurile lor? Acest ciobănaș a fost printre niște livezi și a lăsat oile să plece de lângă el. Au fugit și el a rămas singur și când persoana care le-a dat a început să plângă și a vorbit în tot satul să nu mai dea oile lui. Foarte frumos, bravo, aplauze, vă rog. Boțu Andreea. Muzica.
mare la noi. Cam și eu vă trim eu aleași paștin și n-am răbdări. Vin Dilia la stân ca să pasc iar pe bun. Când e toși de biomaș adun balduș și caș. Hai, hai, de trei ori pe lâng stână. Tai, rai, ram, tai, ra, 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 ra. Brânza să se facă bună. Tai, rai, ram, tai, ra, ra, ra. Cui ușor la îngeca. Tai, rai, ram, tai, ra, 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 ra. Ca pânea la prământa. Tai, rai, ram, tai, ra, ra, ra. De trei ori pe lângă stână. Brânza să se facă bună. Cui ușor la îngeca, mă. Ca pânea la prământa. Hai, hai, șobanaș din ea slăvăț. Părțoile multe părți. Unde știu, nu te găsesc. Oilinul-i zăresc. Țănațoc să-ți pustie. Turmatoc în primejie. Cărbunii să se învață. Și tălane măturată. Hai, hai. Te-aș cata la alții. Tai, rai, ram, tai, ra, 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 ra. Dar mă te-nba dirică. Tai, rai, ram, tai, ra, ra, ra. Sal cu mie odată, frate. Tai, rai, ram, tai, ra, ra, ra. Eu nu dau de atacărai. Tai, rai, ram, tai, ra, ra, ra. Mi-ai pierdut mioarele prin tătile vezele. Astuzi una, mâine una, până la urmă tătut urma. Eu am rămas cu oftat și cu vorbi în tăsacul. Hai, hai, îndată s-a faci, doamnă. Tai, rai, ram, tai, ra, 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 ra. Eu te aștept și până la iernă. Tai, rai, ram, tai, ra, ra, ra. Și de-a și iară uitare. Tai, rai, ram, tai, ra, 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 ra. Mi-ai găsit eu al nari. Felicitări! Și uite așa am aflat și ce a făcut ciobănașul, nu? Vinca Diana, în vârstă de 15 ani, ne va interpreta o melodie Frunză Verde Baraboi. Spune-mi, te rog, de la ce vine numele de Diana? De la Prințesa Diana, dar tata a vrut să-mi aleagă numele acesta. Foarte frumos, o alegere excelentă! Felicitări! Și spune-mi, te rog, cu cine te pregătești? Cu Șerban Georgiana. Aplauze, vă rog frumos, doamnelor și domnilor! Pentru această profesoară care ne-a adus o grămadă de talente aici, să ascultăm pe Diana! La stânga, nici la dreapta, dai diri, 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 ra, ra. Așa.
Și acum se joacă fata, dai diri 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 dai ra. Hai da ba de sus chișoru, dai diri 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 dira. Așa cum joacă fișorul, dai diri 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 dirai ra. Hai da va de sus chișorul, dai diri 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 dira. Așa cum joacă fișorul, dai diri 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 dirai ra. Ușureș apăsat măi, dai diri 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 dirai ra. Umăi din bătrân lăsat măi, dai diri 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 dirai ra. Mă faci de rușăni, dai diri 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 dirai ra. Joacă maionele ghini, dai diri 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 dira. Nu mă faci de rușăni, dai diri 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 dirai ra. Cât de nu mă știi joca măi, dai diri.